Deci aici este în regulă. 130 sunt. Îi dau statul la test? Bun, ești gata, da? Bună seara! Trebuie să mă uit, scuzați că admit că am aproape câteva emoții, pentru că e prima dată când fac așa ceva. Adică eu sunt obișnuit să am un public cu care să interacționez, să mă uit în ochii lor și să mă uit la videocameră mă creează o anumită stare de inhibiție. Deci asta e unul dintre motive pentru care astăzi e o ziua specială. Mai este ceva, dar îl adaug după. Deci, pentru cine nu mă știe, eu sunt Bruno Medicina, italian. Mi plimb prin România de aproape 25 de ani, nu am stat niciodată aici fix. Mă ocup de performanța în toate feluri, adică în vânzare, în sport, în management, în muzică. Și, în general, m-am apucat de coaching pentru că era lucru pe care mai bine descria activitatea pe care o fac. Adică de a pune în contact lumea cu puterea lor. Dacă am decis de a crea sistemul hypercoaching, este pentru că nu sunt deloc satisfăcut de ce am găsit deocamdată pe piață. Asta nu e o critică. Cred că am o vârstă, am 57 de ani, deci după 30 de ani, poate aproape 40 de experiență în a cauta performanță, în primul rând pentru mine și apoi pentru ceilalți, cred că am început să înțeleg ce funcționează și ce nu. Când vinzi ceva, și evident, în momentul în care eu vă propun ceva și voi mi dați banii, eu v-am vândut ceva. Se pune mereu o problemă. Că după un pic încerci să mulțumești clientul și faci lucruri pentru că se vinde. Chiar dacă începi să nu crezi că nu sunt bune. Bine, asta e o tentație la care eu am refuzat să cedez. Eu știu că anumite chestii se vind foarte bine, dar nu sunt ceea ce cred și știu că nu funcționează. Trăsătura asta despre dezvoltarea personală și din care coaching este o parte, a luat, cum am scris în prezentare, o întorsătură pe care eu o numesc New Age, o numesc fantezistă, o înțeleg ușor de vândut. Pentru că e clar, toată lumea vrea să se slăbească într-o săptămână, toată lumea vrea să facă banii peste noapte, toată lumea vrea să aibă succes mare fără efort. Din păcate, asta nu corespunde la experiența mea. Apoi, se știe că dacă propui așa ceva, lumea te urmează. Toată lumea a văzut succesul planetar de un filmuleț cum a fost The Secret. Dar mi se pare că mesajul, care în parte e corect, a derutat pe mulți. Pentru că dacă transmiți mesajul că stai pe canapea și vizualizezi banii și prin legea atracției primești, eu cred că păcălești lumea. Și mulți cred așa ceva. Deci, astăzi nu vă așteptați așa ceva, nu vă așteptați tehnici motivaționale, nu vă așteptați entuziasmul ieftin. E foarte ușor să entuziasmezi oamenii. Mult mai greu să-i faci să obțină rezultate. Un alt motiv pentru care astăzi e o ziua specială este pentru că, într-adevăr, încalc unul dintre principiile mele
mai sacre. Adică eu n-am suportat niciodată să fixez cunoștințele mele într-un sistem, pentru că zilnic învăț ceva, zilnic greșesc, zilnic fac experiența și fiecare zi adaug ceva nou. Pe de altă parte, m-am dat seama că mulți vor de la mine un sistem și, într-adevăr, tocmai datorită vârstei, încep să simt nevoie de a lăsa ceva un pic mai ordonat. Și de asta am inventat sistemul de hypercoaching, care este pur și simplu, hyper, toată lumea știe că înseamnă în dimensiuni ulterioare. Un hypercub este cubul în 4 dimensiuni. Acesta este coaching pe 4 dimensiuni. Ce înseamnă asta? O vom vedea mai în detaliu un pic mai târziu. Dar înseamnă pur și simplu că în loc de a ne focusa strict pe partea mentală, cum face de obicei coaching obișnuit, ținem cont că omul, dar și o firmă și un sistem, are cel mai puțin 4 dimensiuni. O parte fizică, o parte mentală, o parte materială, adică care are legătură cu banii, și o parte relațională. După părerea mea, a nu ține cont de aceste 4 aspecte și mai mult de felul în care aceste aspecte interacționează printre ei, duce la faliment. Adică degeaba vii la mine cu un obiectiv, și vă discutam foarte mult de ideea asta de obiective, dacă nu este încadrat într-un sistem. Vă fac un exemplu banal. Dacă vine cineva, cum se întâmplă, un sportiv, și vreau un rezultat de performanță la alergare, și apoi mi zice, fac un exemplu, că fumează 2 pachete de țigare pe zi, evident că am un conflict care trebuie rezolvat. Degeaba vorbesc de performanță, degeaba înveți tehnicile cele mai bune de performanță, dacă nu rezolv o problemă care stă în spate. Degeaba discutam despre banii dacă ne descoperim, de exemplu, că omul are o problemă are un caracter oribil, se ia la ceartă cu toată lumea. Degeaba discutam de sănătate fizică dacă omul are griji și are probleme în casă. Degeaba, în fine, tot se leagă. Astăzi o să primiți un set de informații și un set de exerciții extrem de dens. Asta nu este un webinar promo. Adică nu e ceva să vă țin numai aici o oră jumate să vă vinde ceva. E ceva că dacă vă uitați cu atenție și dacă mă urmăriți, o să plecați într-adevăr cu ceva. Apoi, evident, cine vrea să aprofundeze, să vadă mai bine propunerea mea, o să avem posibilitatea de a-l face. Pentru a comunica exact ce doresc, am nevoie totuși de a face câteva introduceri care ne vor permite de a crea un cadru care se va termina într-un set de instrucții pe care le puteți pune în aplicația singure. Fac o mică paranteză. Unii dintre voi se uită acum la mine prin Facebook direct. Din păcate, nu știm exact, pentru că e prima tentativă pe care o facem, cât va dura live prin Facebook. Deci, vă sfătuim, cei care sunt logați prin Facebook, să facă click pe linkul prezent, în așa fel vă treceți pe partea mai sigură, că Facebook știm toți cât de fiabil este. Aceste spuse, începem seminar. Repet, sunt câteva fraze care, pentru a fi explicate, ar cere ore de exerciții și de exemple. Deci, sunt niște chestii extrem de dense. Și atenție mare să nu vă scape. Când eu m-am apucat de performanță și eu mereu am acționat în acest domeniu, pentru că eu de profesie, credeți sau nu, am fost muzician, concertist clasic, am fost sportiv de performanță, am fost vânzător, că sunt domenii unde nu prea stai după palavrăceli, ai nevoie de rezultate, ai rezultate care se măsură, se vede.
și explicații nu servesc nimănui. De fapt, nimic e mai penibil de cineva care te explică de ce nu a reușit. În ciuda toate teoriile a succesului, eu de multe ori, când m-am apucat de performanța, l-am făcut cu stilul obișnuit, Yankee style, Anthony Robbins style, cu acțiune masivă, entuziasm, voința, efort. Nu zic că nu am obținut rezultate, dar de multe ori am avut senzația că mai mult mă forțam într-o anumită direcție, mai mult legea lui Murphy, Docet, cum se spune, mai mult universul acționa împotriva mie să mi creeze permanent unele dificultăți. Și asta a fost o sursă de frustrare pe care nu o înțelegeam. Asta până când nu am descoperit conceptul de starea de flux sau flow state. Așa de mult m-a entuziasmat acest concept că am creat o știință care se numește Fluxogenics și de care vorbim un pic mai încolo. Starea de flow a fost cercetată de un profesor de origine din Cehia, cu un nume imposibil de pronunțat, Mihai Csikszentmihalyi, ceva așa. Toată lumea la Columbia University strică Dr. C, să facă mai rapid. Și el a publicat nenumărate cărți pe tema asta. Totuși, după părerea mea, este undeva o greșeală. El prezintă această stare de flux ca un ceva rezervat la performerii de elită, la cineva excepțional, la cineva de top. Ei bine, eu cred că fiecare dintre noi poate să atingă această stare în momentul în care îndeplinește anumite condiții că sunt exact ce vorbim acum. Primul concept. Mă scuzați că mi se văzut că mereu bun. Primul concept pe care trebuie să-l analizăm pentru a înțelege conceptul ăsta de stare de flux este conceptul de sisteme, care stă la baza de întreaga mea teorie. Un sistem, și aici o fac scurtă, nu este decât un grup de resurse îndreptate spre un obiectiv. Acestea sunt resurse, acesta e obiectivul spre care sistemul se îndreaptă. Numai în fraza asta sunt conținute un șir de presupuneri importante. Că un sistem trebuie să fie să acționeze ca ceva unic, ca un ansamblu și să aibă o direcție corectă. Evident, acest sistem poate fi o echipă de fotbal, poate fi o firmă, poate fi o țară. Noi, evident, suntem un sistem. Ficatul meu este un sistem. Sistemul solar este un sistem. Întregul univers este un sistem. Acum, niște idei despre sisteme. Cât mai mult resursele sunt îndreptate în direcția corectă, cât mai mult sistemul este eficient. Exemplu banal, dacă eu sunt într-o barcă și toată lumea trage în direcția corectă, barca merge. Dar dacă aceiași oameni care sunt pe aceeași barcă trag unul în dreapta, unul în fața, unul stânga, unul în spate, evident, poate cu aceeași efort, barca nu se duce nicăieri și pur și simplu se învârte. Deci, alinierea resurselor e parte fundamentală a eficienței unui sistem. Ce implică asta? Că atunci când cineva în oricare sistem nu este aliniat cu obiectivul general, sistemul îl dă afară. Gândiți-vă, dacă cineva într-o firmă nu face treaba, gândiți-vă dacă cineva la o echipă de fotbal stă așezat și fumează în loc de a face treaba, sau cineva care merge împotriva. La un anumit nivel, sistemul, sub o formă sau alta, te scoate din joc. Sau tu ești așa de puternic, dar în cazul ăsta ce se întâmplă? Distrugi sistemul.
Okay? Exemplul cel mai bun de a distrugere sistemul din partea unei resurse nealiniate este, din păcate, cancerul. Toată lumea crede că cancerul este o boală, dar de fapt cancerul este extrem de sănătos. Se dezvoltă extrem de bine, se dezvoltă prea bine, dar nu se dezvoltă în direcția întregului sistem. Și sau scapi de el, sau să omori tu ca sistem. Ok? Un lucru important este faptul că toți suntem înăuntru mai multe sisteme. Noi facem parte din sistemul familiar, de sistemul social, de sistemul comercial, de sistemul economic. De multe ori aceste sisteme sunt în conflict și se pune într-adevăr un șir de probleme. De exemplu, dacă eu fac parte dintr-o gașcă de infractori și de spargere la bani, eu poate fiu foarte eficientă, poate să fiu și lider a sistemului. Dar, fiind sistemul nealiniat cu întregul sistem social, mai devreme sau mai târziu, sistemul me bagă la pușcărie. Deci, eu trebuie să țin cont în ce sistem me mișcă, pentru că nu ajunge să fiu eficientă în sistemul meu. Chestia asta este extrem de importantă și o analizăm un pic mai încolo. Perfect. Dacă am hotărât că sistemul este un grup de resurse îndreptate spre o direcție, deci starea de flow se întâmplă exact când sistemul atinge maximum de eficiență. Deci ajungem la punctul. Acest sistem, care poate fi o firmă, o echipă, noi ca persoane, o societate întreagă, pământul, are resurse îndreptate, are maximul de eficiență. Această stare de flux, totuși, am verificat că nu se poate produce direct, pentru că a zice conștiente, vreau să intru în stare de flow, în stare de flux, e ca și cum a zice, vreau să dorm. Nu pot să fac așa, dar pot să creez anumite condiții. Hai să vedem care sunt aceste condiții care creează starea de flow și care stau la baza de conceptul de fluxogenic, cum am spus înainte. Evident că eu astăzi vă ofer lista asta tocmai ca un checklist pe care voi puteți să o verificați și chiar să o aplicați în un moment de pauză la activitatea voastră. Dar fiecare punct, evident, ar cere explicații și tehnice mult mai mari. Deci, primul punct pentru eficiența maximă a unui sistem și intrare în stare de flow este relaxarea. Niciun sistem poate să fie eficient dacă este un cordatur undeva. Nu poate fi un sistem muscular, nu poate fi o firmă dacă sunt blocaje, nu poate fi o țară. În momentul în care noi avem blocaje de toate feluri și încordare, sistemul pierde eficiență. Cum de fapt știe orice sportiv. Adică știe că antrenorul, primul lucru la care țipă, relax. Care evident nu înseamnă să dormi. Înseamnă pur și simplu să nu folosești mușchii care nu sunt strict necesari. Punctul numărul 2 sunt obiective clare. Evident, nu poți să ai nicio performanță dacă nu știi care este performanța respectivă. Asta se pare banal, dar noi avem nevoie de un obiectiv clar. Dacă componente unui sistem nu știu unde se îndreaptă sistemul, e clar că nici pot să se alinieze cu sistemul respectiv. La nivel comercial, la nivel de firmă, la nivel politic, sarcina de a îndrepta aceste resurse se datorează unui lider. Toată lumea vorbește de leadership, dar de fapt ce este un lider? Cineva care prinde un grup de resurse și le alinează pe un scop. Presupunând că avem relax și obiective clare, ne trebuie și stabilirea tehnică.
sau master, cum îmi place să spun. E clar că orice performanță are un aspect tehnic care trebuie stabilit. Eu pot să fiu extrem de relaxat, obiectivul meu să fie să dansez lacul lebedelor, dar fiindcă mi mișc foarte prost pe tema asta, nu am partea tehnică necesară. Și asta e un loc aparte. Punctul numărul 4 este alegerea nivelului dificultății potrivit. În ciuda la ce putem să credem, noi, pentru intra în stare de flow, avem nevoie de un nivel de dificultate potrivit la noi. Pentru că dacă o performanță este prea grea, nu suntem în stare, intră în joc frustrare. Dacă performanța e prea ușoară, obiectivul e prea simplu, ne plictisim. Deci ieșim din starea asta de flow. Deci e extrem de important să verificăm nivelul de dificultate potrivită. Punctul numărul 5 vine din arte marțiale. Eu numesc Mizu no Kokoro. Sau Mushin. Mushin e termenul zen. Mizu no Kokoro înseamnă minte ca apa. Adică o situație în care eu nu sunt stăpânit de gânduri proaste, sunt focusat pe performanță, sunt focusat pe reacțiune. Oricine face arte marțiale știe perfect că un samurai, dacă eu sunt aici gata de atac, cineva vine spre mine cu o sabie și eu încep să-mi gândesc că Dumnezeu asta mă taie, eu sunt mort. Adică, și tot antrenamentul mental de la arte marțiale e pentru a scapa de gânduri de acest gen, în așa fel că eu pot să reacționez prompt, fără nici o întârziere printre stimul și răspuns. Punctul numărul 6 este focus. Asta vine de la sine. Dacă nu sunt focusat pe performanța respectivă și sunt cu capul în altă parte, evident, performanța scade. Un aspect important e punctul numărul 7, care este necesitatea de feedback cât se poate de imediat. Adică, e foarte ușor să atingi starea de flux, de exemplu, făcând un videogame, sau coborând cu schi, sau făcând arte marțiale, sau cântând la pian, lucruri asemănătoare, pentru că tu ai un feedback imediat dacă faci bine sau nu. Nu întâmplător, când ai campanii de marketing, când ai ceva de la firmă, unde, din păcate, feedback-ul e mai îndepărtat sau nu știi prea bine cum să-l numeri, inventezi toate metode pentru a prinde cât se poate de rapid dacă un lucru funcționează bine sau nu. Punctul numărul 8 este energia. Energia este un concept așa de imens care lo analizăm un pic mai încolo. Deocamdată să știm că, evident, pentru a obține orice gen de performanță avem nevoie de energie. Punctul numărul 9 este exact ce spuneam înainte, alinierea resurselor. Și noi primii trebuie să știm cât de mult resursele noastre sunt aliniate. Vedeți că chestia asta cu aliniere, din nou, este fundamentală. Eu cred că toată lumea se întâmplă de mii de ori pe zi. Poate că vreți un lucru și apoi faceți altul. Dacă vă gândiți, e ceva absurd. Cum să avem această permanentă sindromă de personalitate multiplă? Cum e posibil că eu vreau un lucru și apoi fac altul? De fapt, asta se întâmplă pentru că mintea are multe departamente diferite, care fiecare se vede de particica lui. Mintea se portă ca o firmă cu multe departamente. Și dacă nu există această aliniere, e un conflict permanent. Ok? Conflictul pe care, tipic la om, este printre dorința și frica. Tot timpul dorim ceva, pe de altă parte ne e frica de rezultate și
chestia asta știți că nu este permanent. Ultimul punct este conceptul de conectare. Chestia asta cu conectarea este un aspect aproape mistic, dar pe care oricine intră într-o stare de performance maximă o simte foarte bine. Adică când ești pe teren de fotbal, când ești pe scenă la teatru, când te arunci cu parașuta, când faci ceva, ai o senzație fizică de conectare cu mediul. Asta e mai mult un rezultat. Nu știu dacă se poate provoca, dar o firmă, de exemplu, se vede imediat dacă are sau nu conectarea cu piața. Dacă o firmă nu are conectarea cu piața, rezultatele sunt slabe. Aceste 10 puncte, și apoi vă dau un exercițiu de făcut, se explică extrem de bine dacă ne gândim la contrariu. Imaginați-vă că avem încordare, nu stau să le scriu, încordare. Imaginăm că avem obiective neclare, că nu stăpânim partea tehnică, că ne apucăm de ceva prea dificil sau prea ușor. Imaginăm că avem mintea plină de gânduri nepotrivite. Imaginăm că nu suntem focusați. Imaginăm că nu avem niciun feedback. Imaginăm că ne lipsește energia. Imaginăm că părțile noastre nu sunt aliniate sau că noi nu suntem aliniați cu sistemul. Și imaginăm că suntem deconectați. Perfect. Aceste 10 puncte sunt blocaje care pot fi luate ca obiectiv și pe care fac parte din pregătire. Vedeți că toată povestea asta e pentru a vă pregăti de coaching. Dar eu sunt convins că a discuta de obiective, fără să fie făcut o muncă preliminară, e complet inutil. Acum, eu vă las 2-3 minute, nu mai mult, că nu avem timp. Luați-vă o performanță în care sunteți implicați, poate fi vorba de activitate sportivă, de studii, de o firmă, de ce vreți voi, nu? Dați o notă la fiecare dintre aceste puncte. Și verificați dacă, o notă de la 1 la 10, dacă e în top sau există un blocaj. 3 minute.
Ok. Sper că ați bifat câte mai multe puncte. Evident, în sistemul meu, dacă sunt dificultăți în oricare din aceste puncte, asta poate să devine foarte bine un obiectiv de atins sau o problemă de rezolvat. Un aspect de adăugat de ce eu am vorbit tot timpul de hypercoaching. Pentru că orice sistem are aceste 4 aspecte. Are, desigur, o parte fizică, o parte mentală, o parte materială și o parte relațională. Atenție, pentru că e clar că aici ne luptăm cu o semantică. Din păcate, ce vă explic astăzi e ceva gândit de la mine. Nu am citit o carte pe care vă o povestesc. Când faci ceva din capul tău, mereu ai dubii dacă lucrurile sunt explicate, sunt clare sau nu. Un sistem are, prin definiție, o parte fizică. Pentru o firmă, evident, este clădirea, mașinii, mobilierul, etc. O parte mentală care sunt procedurile. Asta valorează și pentru noi. Noi avem proceduri mentale. Când vorbesc de partea materială, am niște îndoieli, pentru că eu mă refeream la banii. Dar, de fapt, e mai corect a vorbi despre energie. Adică, la un moment dat, banii nu sunt decât o formă de energie, vorbind de chestia un pic mai încolo. Deci, trebuie să vedem acest aspect. Deocamdată, când vorbim de partea materială, ne referim la bani. Dar să nu uităm că în alte situații se referă la energia care ne pune în mișcare. La un moment dat, o firmă fără bani este un sistem fără energie. Și la partea relațională, evident că orice sistem este în relație cu sistemul superior, cu sistemul inferior, cu celelalte sisteme. Discutăm mai mult de chestia asta. Acum, acest checklist puteți să-l folosiți deja cu ceea ce știți. Cu un pic de practică o să vedeți că acest checklist îl puteți aplica la orice, cu rezultate, sper, foarte bune. Repet, poate fi vorba de o firmă, poate fi vorba de familia, poate fi vorba de performanță sportivă, poate fi vorba de ce faceți la vizare. De fiecare dată voi percepeți ca un sistem cu un obiectiv, aplicați această listă și mai ușor intrați în acest stare de flux de care vorbeam. Perfect. Acestea spuse, hai să vedem un moment cum se leagă tot. Pentru că eu am dat pe normal ceva care de fapt nu este și stă la baza sistemului meu. Prima întrebare când vă duceți la un coach pentru o ședință de coaching, prima întrebare care vă pune este ce vrei. Ce vrei să obții? Care este obiectivul tău? Pentru că se dă ca presupunerea că un client are un anumit obiectiv și vrea să-l atingă și are probleme în atingerea acestui obiectiv. Experiența mea este complet diferită. Din păcate, cea mai mare parte a oamenilor abar nu au ce vor. Sunt complet heterodirecți, adică sunt în permanență influențați de mass media, de actori, de părinți, de profesori, de toate felurile de mesaje, nu? De la corporații care ne impun un anumit model de succes, după care alergăm, după care ne distrugem resursele și dacă întâmplător atingem acest obiectiv, nu suntem fericiți. În plus, și asta e o chestie care, cu tot respect, face curățenie de o groază de mituri pe piața de dezvoltare personală. Din experiența mea, toată lumea știe că eu, de exemplu, țin cursuri de mersul pe foc, unde se face foarte bine acest exercițiu cu obiective. Tragă cu ochii și toată lumea nu face altceva decât să pună aceeași obiective banale. Vreau 1.000.000 de euro, vreau mașină, vreau vila, vreau facultate, vreau toate chestiile acestea banale. Eu m-am dat seama că cea mai mare parte a acestor obiective sunt bazate pe frică. Adică vrei bani nu pentru a face ceva, dar pentru că ți-e frică de sărăcie. Vrei
un anumit status social, numai să declanșezi invidia vecinului. Bine, să vă spun un lucru după ani de zile că fac chestia asta. Niciun obiectiv bazat pe frică o să meargă. Chiar dacă atingeți obiectivul respectiv, nu o rezolvați nimic. Dacă vreți bani pentru a scăpa de frică de sărăcie, când o să aveți milioane de euro, o să trăiți în frică că îi pierdeți. Nu ați schimbat nimic din partea mentală. Deci trebuie o abordare complet diferită. Asta face parte din abordarea mea, pe care eu l-am numit Flow System, o să înțelegem de ce, și pe care acum, în limita timpului disponibil, pentru că avem numai câteva zeci de minute, vă rog să vă gândiți un moment, să luați notițe, pentru că nu am timp să vă dau instrucții precise. Țineți cont că la cursuri pentru coach care vor să devină, să învețe acest sistem, fiecare din acest punct ne ia cel mai puțin o zi de exerciții. Deci, primul punct este a schimba complet paradigma, a schimbat complet abordarea la conceptul ăsta de obiectiv. Toate cărțile de self-help, toate seminariile de dezvoltare personală vă propun vesnic aceeași rețetă. Pune un obiectiv, fate un plan, mișcă fundul, dacă ceva nu merge, modifică strategia. La nesfârșit. Ok? Dacă ar fi așa de simplu, am fi cu toți miliardari. Deci undeva este o problemă. După ce m-am lovit și eu, evident, de această problemă, am schimbat complet perspectiva și așa ajungem la primul punct a sistemului meu. Fac în engleză pentru că apoi mai dau un acrostic care îl vedeți la sfârșit. Că este Find the Source. Adică găsește sursa. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă asta? Pur și simplu înseamnă să înțelegem în ce sistem superior ne mișcăm. În cazul ăsta tot devine clar. Dacă eu sunt o firmă, nu merg de capul meu ce vreau eu. E complet idiotă. Adică dacă eu aș fi șeful unei firme, să fac ce vreau eu. Dacă eu vreau să am succes pe piață, trebuie să ved ce vrea piața. Dacă eu vreau să am succes în politica, de exemplu, trebuie să ved ce vor alegătorii. Dacă vreau să am succes ca muzician, trebuie să ved ce vrea publicul. Asta ține de ceva normal în sistemul comercial. Când e vorba de obiective personale, toată lumea știe și se propune la nesfârșit, în prima pagină de toate cursurile de coaching, se propune sistemul așa zis SMART. Toată lumea știe ce înseamnă specific, măsurabil, accesibil și bla bla bla. Ok? Asta e corect, e bun, dar ne confundăm obiective personale cu ceea ce de fapt este project management. E evident că dacă eu vreau să fac un blog, dar chiar dacă vreau să fac o cușcă pentru cățelul, am nevoie de un proiect să fie smart, să fie ce materiale am, ce bugetul am, cum să fac. Dar când e vorba de viața personală, abordarea asta, nu numai că nu funcționează, e complet cretină și e extrem de dăunătoare. Gândiți-vă în momente, cum să vă faceți planuri, cum puteți să știți când vă îndrăgostiți de cineva? Sau când vă îmbolnăviți, când aveți un accident, când dați lovitura, nu aveți cum. De fapt, e zicala aia celebră. Dacă vrei să pui pe zei să moară de risc, povestește de planurile tale. Adică toți știm că ne facem planuri mari și apoi tot se duce. Deci, a face planuri în acest sens e complet stupid. Și dacă ar fi, atenție, dacă ar funcționa, ar fi extrem de trist. Dar imaginați-vă un moment, de faceți un script ca un film și apoi jucați în acest film pe care l-ați scris. Nu mi se pare penibil, simplu concept. Adică jur că eu uneori am
niște cursanți care zice, nu, acum fac un master, apoi me căsătoresc. Dar știi soț, nu, încă nu l-am găsit, dar o găsesc eu peste 3 ani. Eu mă gândesc, dar cum se poate gândi așa? Ok? Deci, în momentul în care eu vorbesc de a găsi sursa, rasturn complet întrebarea. Evident că dacă eu mă duc la un sistem superior, în legătură cu sistemul vostru de credințe, pot să numesc acest sistem Dumnezeu, pot să gândesc sinele meu superior, pot să gândesc natura, evoluția, nu contează, nu mă bagă. Dar, desigur există un sistem superior în care vi mișcați și în acest sens schimbați complet întrebarea. Nu mai vă întrebați ce vreau eu, dar puneți-vă întrebarea ce vrea sistemul ăsta de la mine. Tot va deveni de o claritate imensă și tot va capăta o semnificație complet diferită. Vedeți că este nici mai mult, nici mai puțin, deci nu am inventat nimic. De ce spune orice religie, orice filozofie de când există lumea? Baza creștinismului este să se facă voința ta. Ok? Baza evoluției este să se facă ce vrea selecția naturală. Deci e indiferent dacă sistemul vostru e religios sau laic. Pur și simplu există un sistem superior în care vă mișcați și spre care nu are niciun sens să vă împotriviți. Nu vă puteți împotrivi la natură. A se împotrivi la natură, de exemplu, este exact ca și cum încerci să nu mai meargă la toaletă. Poate să meargă un pic de timp, dar nu mult, evident. A găsi sursa înseamnă a folosi orice tehnică vreți voi. Evident, eu am cele care folosesc eu, pe care le-am testat și verificat care sunt mai eficiente, dar orice tehnică merge bine. Mergeți la biserică, faceți yoga, faceți meditație, alergați. Orice vă pune în contact cu această parte interioară, sau dacă vreți cu Dumnezeu, nu contează, nu? E bun. Există un spațiu de meditație în care toate răspunsurile sunt clare. Și acest spațiu este locul în care găsiți toate răspunsurile. Și, printre altele, în acest spațiu de autenticitate, toate prostiile de bani, de mașină, de piscină, pierde valoare, pentru că vă dați seama că ființa voastră interioară vrea într-adevăr altceva. Și chestia acestea sunt jucării care sunt comode, bineînțeles că avem nevoie de bani, bineînțeles că avem nevoie de carieră, dar a le folosi ca ghid e devastator. În sistemul meu am împărțit în 3 acest punct, că înseamnă conectează-te cu sursa, ascultă vocea lui ei și aliniază comportamentul. Vedeți că această sursă vă spune exact ce aveți de făcut. Gata, cu zona asta mistică, evident, ar trebui aprofundată mai mult. Fiecare cu sistemul lui. Acum, gândiți-vă, nu vă dau nimic de scris, cât de mult sunteți conectați la sinele vostru autentic. Sau numiți așa, sau Dumnezeu, sau sistemul superior, nu contează. Ajungem la punctul numărul 2, că este Liberate Your Energy. Cum am zis, energia este un cuvânt imens, foarte neînțeles. Toată lumea folosește aceste energie universală, energia personală, energia de la benzină, energia electrică, tot este energie. Eu mă refer, în primul rând, la senzație personală de energie. Deci, fără atâta fantazie, fără atâta ezoterisme, toată lumea știe ce înseamnă să fii plin de energie, toată lumea știe ce înseamnă să nu ai nici o energie.
Ok? Evident, această senzație de energie este un amestec de condiții. Primul lucru pentru a avea senzația asta de energie este, cum am spus înainte, a se focusa în primul rând pe partea fizică. Eu nu încetez să insist pe tema asta. Când ved niște presupuși colegii de-ai mei, că mi zic că îi vede cu bere într-o mână, țigară în cealaltă, burtă de 2 metri și spun eu fac coaching de performanță, eu mă gândesc că avem o părere foarte diferită de ce înseamnă coaching și performanță, cu tot respect. Și sunt mulți, din păcate. Deci, eu nu știu ce este mintea. Eu nu știu cât de mare poate fi puterea minții asupra trupului. Dar știu de sigur că puterea trupului asupra mintea e foarte mare. Pentru că dacă eu iau un călugăr zen, cel mai sfânt, și dau de băut 2 litri de țuica, mă gândesc că mintea lui nu să funcționeze așa de bine. Dacă eu mănânc prostii, trupul meu suferă și mintea mea suferă. Deci, și partea interesantă, și asta, scuzați dacă deviez un pic, dar e foarte importantă, toată povestea asta cu puterea minții asupra trupului se datorează faptului că se vinde. Pentru că lumea nu vrea să se pună la regim, lumea nu vrea să facă flotare, vrea să găsească metoda energetică magică. Și uită un lucru banal, că vă duceți în Orient, unde s-au născut aceste tehnici, vrei să faci yoga, primul lucru te spune mănâncă corect, învață respirație, învață pozițiile. După discutam de energii mentale. Dacă te duci să faci arte marțiale în Japonia sau în China, nu înveți controlul energetic, înveți să faci flotare. După avem partea asta semi-mistică, că e un plus. Ok? Toată lumea vrea să scape de partea, pentru că e grea. Pe de altă parte, eu cu tot respect, dacă nu ești în stare să controlezi un comportament simplu, cum este o țigară, băutură sau o mâncare, cum poți să pretinzi de a fi în stare să controlezi ceva mult mai greu de prins, cum este mintea? Deci, să nu facem prea lungă, primul lucru pentru a atinge starea energetică este controlul asupra partea fizică. Nu există alte soluții. Sorry. Dacă vreți să vă drogați, e problema voastră. Dar trupul vostru și, în consecință, mintea nu să fie mulțumit. Partea a doua, tot pe partea energetică, este conceptul de a se focusa pe potențial. Asta e un domeniu imens și sunt obligat să-l fac scurt. Potențial are aceeași rădăcină cum este posibil, potent, putere, potențial și au toți aceeași rădăcină, că e verbul latino posse, adică se poate, din nou poate. Ok? Când eu mă gândesc la potențialitatea meu, înseamnă că sunt focusat asupra ce pot. Atenție, chestia asta este poate lucrul cel mai important pe care îl aflați astăzi și nu greșesc. Poate lucrul cel mai important pe care puteți baza întreaga viața voastră. Vedeți? Noi în fiecare moment, în acest moment prezent, e foarte la modă să vorbim de prezentul, avem un spațiu de potențialitate. Ceva care se poate face. Și, evident, avem un spațiu de imposibilitate. Deci niște chestii care nu se pot face. Bine. A se focusa pe ce se poate este secretul succesului și secretul energiei. A se focusa pe ce nu se poate este secretul nefericirii.
Puteți să vă gândiți la situația voastră cea mai fantastică, spectaculoasă, cu toți banii pe care vreți, dar dacă vă focusați pe ce nu se poate, și desigur că zice ceva care nu se poate, aveți o viață mizerabilă. Dacă vă gândiți la o situație cea mai proastă, într-un lagăr de muncă, într-un spate de spital, dar vă focusați asupra ce se poate, nu? Situația voastră e de winner. Atenție, nu am timp să aprofundez. De multe ori aud vorbindu-se de emoții negative. Problema care este, nu există emoții negative, pentru că fiecare emoție are rostul ei. Furia are un rost, deprimarea are un rost, tristețea are un anumit rost. Există o singură emoție negativă, într-adevăr negativă, devastatoare. Și este emoția cu care suntem tot timpul ocupați. Și se numește victimizare. Victimizarea este un rezidu de copilărie. Adică, eu sunt mic copil, încep să plâng, orice nu mi convine, adică e pampers de schimbat, mi-e sete, mi-e foame, me plâng și mama vine și mama ghicește ce am nevoie, pentru că nu comunic, și rezolvă problema. Eu cred că mulți nu au depășit acest stadiu și se plimbă prin societate cu mentalitatea unui copil de unui bebeluș, că se pling în permanență de soare, de guvern, de bani, de soția, de muncă, de tot ce vreți voi, cu speranța că poate trage de mila Dumnezeu sau cineva. Okay? Gândiți-vă un moment, totuși, dacă în loc de a trăi într-o societate, ați fi în junglă, și am aprofundat tema asta cu junglă. Imaginați-vă dacă sunteți în junglă și prada nu se lasă prinsă. Ce sens are să vă plângeți? Sunteți în junglă și începe să plouă. Vă plângeți? Deci, în momentul în care vă plângeți de ceva, pierdeți puterea, sunteți într-o stare de victimă. Eu nu știu cum să vă comunic chestia asta. Pentru că asta, într-adevăr, cheia oricare succes. Nu uitați că de fiecare dată vă plângeți de cum este realitatea, înseamnă că nu o acceptați și, cum spune de fapt Buddha, neacceptarea realității este sursă de toată suferința noastră. Și nu uitați un lucru, dacă vedeți că nu sunt credincios, dar tocmai pentru a folosi înțelepciunea normală, fac exemple. Dacă nu greșesc, chiar la baza doctrina ortodoxă este ideea că orice se întâmplă, boala, un dezastru, este hotărât de Dumnezeu spre binele tău. Deci, a te plânge de ce se întâmplă este de fapt o înjurătură față de Dumnezeu. Atenție! Cei care sunt credincioși, înainte să se plângă de ceva. Pe cei atei, că zice, bine, dar eu sunt ateu, nu contează. Orice se întâmplă este rezultat de niște legi fizice. Deci a te plânge e complet cretin la fel. Asta nu înseamnă că trebuie să te convină orice. Pentru că baza de orice schimbare și îmbunătățire este exact a accepta cum sunt lucrurile și a vedea, cum am spus înainte, ce se poate face. Ok? Deci, trecem acum. Dacă vreți întrebarea cea mai importantă și dacă cu toată discuția de astăzi nu plecați cu altceva, întrebați-vă asta. În orice moment aveți libertatea absolută de a întreba ce pot face în acest moment. Dacă am hotărât cu sursa care este obiectiv, întrebarea este ce pot face. Ok? În acest sens, m-am convins că energia, în sens de percepție personală a energiei, este adevăratul nostru obiectiv. Ce înseamnă asta? Noi toți alergăm după bani, noi toți alergăm după succes, după femei, în cazul nostru, evident, după mii de chestii. Dar ce vrem de fapt este tocmai mărirea potențialului. De ce vrem mai mulți bani? Pentru că cu mai mulți bani avem mai mult potențial.
Dacă eu am 10 litri de benzină, pot să fac 100 de km, dacă am 100 de litri de benzină, pot să fac 1000. Deci mai mult am potențial. Ok? E, în momentul în care eu totuși înțeleg că percepția asta de potențial se datorează la focus pe care am, eu pot să mișc în orice moment focusul meu, să ating starea asta de energie. Cum spun mereu, suntem tot timpul la îndepărtare de un gând de la fericire. Atenție, o chestie mare pe această temă cu energia. Noi suntem așa de obișnuiți să percepem energia ca limitată, nu? Că ne o furăm unul cu altul. Adică, eu merg la ceilalți și îi fur energia. Cum? Cu gândirea negativă. Uitați-vă un moment și ce simplu este. Voi aveți o idee fantastică, spuneți la niște prieteni și prietenul zice, nu o să meargă niciodată, e o prostie, la se bată. Cum se duce energia voastră? Ok? De ce? Pentru că v-a pus atenție, v-a mișcat focul de la potențial la nepotențial. Bine, dacă vreți secretul energiei și poate să deveniți, fără atâta cursuri, foarte buni coachi, în orice moment în care mișcați focusul de persoane care sunt cu voi și le aduceți pe potențial, le încarcați de energie și voi, la rândul vostru, vă încarcați de energie. Nu putem să-l facem acum, când am grupul, fac mereu. Dacă vă faceți 10 complimente unul cu altul, după 2 minute, toată lumea se simte de 10 ori mai bine. De ce? Pentru că ați atras atenția asupra posibil, asupra potențial, asupra ce se poate. Ok? În cazul ăsta, scuzați înghinfarea maximă, dacă obiectivul adevărat este energia, am descoperit secretele Universului, secrete morale. Ce este morala? Morala este știința consecințelor. Adică, dacă faci asta, o să ajungi în iad. Asta e metoda simplă de a explica lucruri. Dar, tot ce e greșit de un punct de vedere moral este ceva care ne scade energia. Gândiți-vă un moment și așa este. Și tot ce e bun din punct de vedere moral ne ridică energia. Gândiți-vă la tot ce vă interzice biserica și verificați că sunt lucruri care vă scad energia. Să aveți drogați, exces de sex, furatul, toate lucrurile acestea. Chiar dacă vă ies, vă pun să stați prost. Pe cât dacă dați o contribuție, faceți o faptă bună, vă simțiți mai bine. Nu e vorba de premiu. Premiu e pe moment. Ok? Deci, în momentul în care eu accept ideea că adevăratul meu obiectiv este energia, am o busolă euristică permanentă la dispoziție. E foarte simplu. Trebuie să iau decizie. Asta va ridica energia mea sau o scade? Și răspunsul este evident. Nu prea avem mult timp, vreau să ajungem la celelalte 2 puncte. Partea a treia a sistemului meu este outstand by mastery. Adică ieși în evidență prin maestrie. Aici, evident, e partea mai simplă, partea mai tehnică. Independent de ce obiectivi, ce viziune am ales și independent de nivelul meu energetic, dacă vreau să fac ceva, este o parte tehnică care trebuie rezolvată. Depinde de jocul pe care îl fac. Nu? De exemplu, aici ține chiar de jocul. Eu dacă joc la șah, partea strategică e maxima, partea fizică de a mișca piese e limitată. Dar dacă eu, de exemplu, joc la fotbal, nu ajunge să am o strategie fantastică în cap. Trebuie să am și forma fizică și capacitatea de a pune în aplicare. În acest sens, despre a învăța lucruri, trebuie spus un lucru important. Eu m-am făcut o reputație de giga contra, de om rebel, de cel care se bate joc de certificări, de școli, și se pare că am o aroganță pe tema asta.
Nu este deloc așa. Eu, pur și simplu, am o sete de învățat dar am descoperit că nu servește la nimic să mă duc la cine are anumite certificare sau diplome sau nu știu ce. Când vreau să învăț ceva, mi pun două întrebări. Unu, ce rezultate a obținut omul respectiv? Doi, ce rezultate obțin cei care îl ascultă? Pentru că m-am dat seama că mulți, întregul sistemul nostru școlar e bazat pe greșeala asta, crede că dacă au citit o carte și repetă conținutul de cartea respectivă, au devenit competenți în materia respectivă. Asta este o greșeală fundamentală. Dacă nu mi credeți, citiți o carte de box și apoi urcați-vă pe ring să faceți box. Să vedem cum vă descurcați. Ok? Deci, pentru a învăța ceva, duceți-vă la cine a obținut rezultate pe care vreți să le obțineți voi. În plus, și din nou, sistemul școlar e foarte prost pus la punct, există metode de învățare rapidă fantastice. Și întrebarea mea, eu țineam cursuri de mnemotehnică de când eram la liceu, întrebarea mea este de ce nu se învață din clasa 1. Asta nu știu. Okay? Acum o lună, băiatul meu este la facultate, cel mare la drept, în 2 ore a învățat toată Constituția Italiei, care sunt totuși 140 de articole, în 2 ore l-a învățat pe din afară. Nu? Nici o problemă. Am avut 2 elevi care au martorii lui Iehova, în 6 luni au învățat toată Biblia cuvânt cu cuvânt. Se poate, dar nu e nimic nou. Adică sunt tehnici care se datorează la Cicerone, la vremea latină. Deci nu știu de ce, nu mă întrebați de ce nu se învață la școală. Va trebui să fac un curs pe tema asta, dar pe partea a doua. Poi, dacă vrei să ai succes, învață jocul. Asta e important. Asta e întreagă seminar. Dar să înțelegi la ce joc te joci, care este domeniul, care sunt regulile de participare, cine sunt competitorii, cine sunt adversarii, cine sunt colaboratorii, este fundamental. În orice joc, să fie vorba de a juca la business, la avocat, la trainer, la ce vreți voi, sunt niște reguli pentru a participa la joc. Nu? Adică dacă vreau să mă joc la șac, știu că turnul nu poate să se miște în diagonală. Deci aceste reguli de participare sunt fixe, dacă nu sunt date afară din sistem. Dar dacă eu vreau să știu care sunt reguli pentru a câștiga, discuția devine mult mai amplă. Și pe partea asta de maestrie intră, e foarte important, conceptul de încredere în sine. Se pare că lipsa de încredere în sine este boala societății noastre. Există seminarii specifice, adică cum să mărești încredere în sine. Mulți cred, asta e incredibil, că să te mărești încredere în sine, ajunge să stai într-un colț, să te repeți, sunt cel mai bun, sunt cel mai tare, sunt cel mai deștepți. Cum dacă nu avem suficienți de aroganți, incompetenți și încrezuți. Ok? Deci, încredere în sine este rezultat de un lucru foarte, foarte banal. De a face lucruri. Încredere în sine înseamnă că eu cred că sunt în stare să fac un anumit lucru. Asta, dacă nu corespunde la realitate, poate fi al naibii de periculos. Copiii altații cu mașina scumpă care se plimbă noapte prin București sunt convinși de a fi mari piloți, până când nu omoară pe cineva. Deci nu avem nevoie de așa ceva. Dacă vreți să măreți încrederea în voi, nu aveți altceva decât să acționați. Vreau să am încredere că știu să conduc o mașină, fac un curs de mașină și înveț. Vreau să știu să fac bani, fac afaceri. Exact. Deci încrederea în sine nu se câștigă prin autosugestie, ci se câștigă pur și simplu prin acțiune. Ok? Când avem cu metodele pe care apoi de obicei le vede cu calma cu clienții mei, când am bifat toate aceste puncte și nu e munca puțină,
dau liber la starea de flow. Și am numit partea asta Wake Up Your Inner Performer. Adică declanșează, destapă, cum se spune, performerul din tine. Evident, acrosticul da flow. De asta l-am făcut. Aici, în zona asta, avem toate metode pentru a atinge relaxare, pentru a atinge, așa zis, mintea ca apa, pentru a atinge starea de flux. În acest moment eu nu mai am blocaje. Cum se împacă toată povestea asta cu conceptul de hypercoaching, cum l-am conceput eu? Adică cu acele 4 dimensiuni: fizica, mentală, materială și relațională. După părerea mea, și asta am verificat mereu cu clienții, trebuie verificat la ce nivel, tocmai cu acel checklist de înainte, la ce nivel ne situăm în fiecare din aceste aspecte. Și să vedem cum aceste aspecte influențează unul cu altul. Evident, nu am cum să fac chestia asta printr-o videocameră. Pot să mă bazez numai pe intuiția voastră. La nivel personal, evident, se ajunge la un nivel de profunzime diferit. Ceea ce este important, că acest model valorează pentru orice sistem. Repet, poate fi vorba de o echipă de fotbal, poate fi vorba de o firmă, de o familie, de noi, de ce vreți voi. Acest set de întrebare, acest set de checklist valorizează pentru oricine. Luați o firmă și verificați exact, numai să facem un exemplu. Găsim sursă, care este piața, să ascultăm sursă. Găsim, să eliberăm energia firmei. Deci să găsim banii respectivi, să ne focusăm pe potențial, să scăpăm de blocaje și să folosim banii ca rezultat pentru a înțelege dacă facem bine. Să știm dacă partea tehnică, tot la o firmă, este stăpânită. Dacă angajații nu știu să facă treaba sau nu s-a înțeles bine care sunt regulile jocului sau sunt blocaje de toate feluri, evident, firma nu va da randament. Și, din nou, aici e zona de relax și minte ca apa, putem verifica dacă aceste puncte sunt rezolvate. Ok? Deci timpul începe să se scurteze. O să avem peste puțin o sesiune QA, adică de întrebări și răspunsuri. În limita posibilului vei răspunde aici în timp real. Vom vedea exact cum să mai procedăm. Eu, sincer, fiindcă sunt aici la Extreme Training, cu care colaborez sub alte forme, eu de obicei mă plimb prin Europa și Statele Unite. Acum am descoperit o zonă în Sud America. Eu am stat 6 luni în Ecuador. Din păcate, a venit cu tremur, chiar s-a prăbușit casa unde stăteam. Credeți, nu e o glumă. Adică am văzut poza. E destul de impresionant treaba. Deci, deocamdată, partea de America de Sud e un pic lăsat. Dar, eu de obicei mă ocup de coaching la nivel personal și la nivel de business. Cât mai mare parte fac coaching direct pentru firme, la angajați, la nivel de management. Acum este neplăcut să vorbim despre sume. Să spunem că în linie de principiu în Europa ședințele mele merg de la 200 de euro pe ora în sus. Evident, aici suntem în România, mai ales am un aranjament cu Marian Rujol și ceilalți de la firma. Deci, cine este interesat la așa ceva pentru el sau pentru firma, poate să ne cere ofertă și verificăm. Și în legătură cu disponibilitatea mea, din păcate nu prea stau în țară, deci ședințele acestea vor fi făcute aproape tot timpul prin Skype. Un alt aspect, cum am spus la început, este faptul că vreau să
de fapt deja e creată, dar trebuie un moment formalizată pe cât se referă la România, această școală de coaching, modelul meu, care din diferite motive e cam diferit de modelul standard. Din păcate, structura asta de seminarii l-am concepută pentru Statele Unite. Acum vedem un moment, dacă găsim un număr suficient de persoane interesate, să facem o grupă aici. Din nou, lăsați-mi mesaje și vedem ce se poate face. Vă las cu acest model un lucru pe care vă rog, eu sunt sigur că printre ascultători sunt colegii care chiar se ocupă profesional, la nivel profesional de coaching. Evident, sunteți foarte liberi, de asta v-am făcut cadou de a folosi acest material. Totuși, depinde de integritatea voastră, ar fi drăguț să recunoașteți de la unde l-ați preluat. Mi se pare tot deocamdată. Aștept întrebări și să vedem dacă vă pot răspunde. Aici am nevoie de ochelari. George mi scrie: Bruno, de vreo 10 ani am ajuns să cred sincer că întrebarea fundamentală a fiecăruia dintre noi este ce caut eu în viața mea. Ce crezi tu despre întrebarea asta? Ți-ai pus vreodată? Deci, la chestia asta am răspuns mai înainte. Noi se pare că avem un talent fantastic în a nu știe ce vrem noi. Dar motivul e foarte simplu. Noi nu știm ce vrem pentru că nu știm cine suntem. Întrebarea asta era scrisă pe templul lui Apollo, în Delphi. În grecă sună gnosis auton, adică cunoaște-te pe tine însuși. Și de asta, în abordarea mea, am renunțat la ideea de a mă întreba ce vreau. Pentru că eu știu, sufletul meu știe ce vreau. Dar această știință este, cum să spunem, ascunsă de o ceață făcută de condiționarea socială. Eu nu mai știu ce vreau eu, dacă ce vreau este, îl vreau eu sau sunt condiționare de la părinții, de la mass media, de la actorii, de la ce citesc, de la mii de influențe. A găsi nucleul interior este chiar munca pentru o viață. Deci nu am un răspuns. Eu știu, încep să înțeleg ce vrea sistemul superior de la mine. Evident, e un răspuns personal. Dacă vrem să folosim o metaforă care mi place foarte mult, noi trăim într-un univers. Universul are o direcție. Spune și cuvântul. Univers. Versul în latină înseamnă direcție. Deci, univers. Eu nu știu exact care este acest flux, dar am făcut o lucrare de diplomă la filozofia tocmai pe Heraclitus, că este filozoful de curge, adică fluxul vieții, fluxul universal. Eu cred, dacă vă place metafora, că universul are un flux și noi putem numai să hotărâm, să ne aliniem pe acest flux. Dacă suntem aliniați pe acest flux, suntem ca cineva care merge pe un râu. Tot merge ca pe roate. Dacă mergem într-o direcție diferită, nu? Încercăm să mergem într-o direcție diferită, e ca și cum să mergi împotriva curentului universal. Nu o să vă iasă nimic, o să faceți un groază efort. Un lucru important, neplăcut, dacă aveți de multe ori obiective, dacă puneți mult efort în ce faceți și nu vă iese nimic, s-ar putea să nu fiți în flux univers. Poi mi scrie Marciana: sunteți cumva vegan? Nu, sunt paleolitic, am publicat un material pe tema asta. Cred că a fi vegan este o alegere ideologică. Cei care mi spun, dar maimuțele sunt vegetariene, deci ar trebui să fim și noi, eu răspund, da, de asta au rămas maimuțe.
cu tot respect pentru vegani, cred că e o alegere nepotrivită pentru fizicul nostru. Evident, nu mă bagă. Eu știu că pur și simplu cum mănânc eu, cred că la 57 de ani ai mei nu sunt de aruncat. Cu toate carne și micii pe care o mănânc. Poate faci un curs, Dalila mă întreabă, faci un curs sau webinar despre mnemotehnica. Credeți sau nu, l-am făcut chiar în România acum 12 ani. Ce să zic, ar trebui pus un sistem complet pe tema asta. Ar fi foarte frumos. Totuși, știu că există câteva studenți, câteva apasionați care propun aceste tehnice. Din păcate, îmi e teamă că lumea dispusă să dea 200-300 de euro pentru un curs de acest gen, preferă să-l dea ca spaga la profesor. Deci, nu știu exact din punct de vedere comercial dacă va avea succes. Dar sunt fantastice, sunt foarte bune. Vedem noi. Mai avem întrebări. Da. Ciprian mă întreabă ce părere am despre NLP și dacă am câteva tehnici de recomandat. Eu m-am făcut o reputație de expert în NLP pentru faptul că am scris, cred, primul articol în România despre programarea neurolingvistică în 1995, pe o revistă de pe vremuri era foarte bună, era Idei de afaceri. Am făcut certificare în NLP direct cu Bandler, în Boulder, în Colorado, în 92. Deci pentru mine e preistorie. NLP-ul e ceva fantastic, mai ales NLP de pe vremuri, când era ceva rezervat la un grup minim de la o elită de specialiști. Cine vrea să se informeze pe cărțile de pe vreme, să dea seama de diferența a conținutului. Când am descoperit-o, am imediat aplicat, eu țineam pe vremuri cursuri unde foloseam tehnici de programare neurolingvistică pentru muzicienii, pentru concertiști. Am adus programul ăsta în toată Europa. Deci, tehnicii de NLP sunt pur și simplu fantastici. Ce nu mi convine, că acum a devenit întreaga lume de NLP pur și simplu o piață de diplome și certificare. Numai să te scoate banii, orice e bine. Adică poți să iei certificare online, cumperi câteva DVD-uri și te trimite diploma acasă. Mie toată povestea asta nu îmi place. Adică NLP este o tehnică practică, trebuie exersată, e ca o artă marțială, trebuie învățată direct de la profesori și de la profesorii buni. A explica aici, în viteză, ceva tehnică chiar nu are sens. Totuși, s-ar putea să facem alte seminarii unde, de fapt, vom folosi tehnici de NLP. Cât mai mult vă sfătuiesc să învățați și, de exemplu, hipnoza ericksoniană, că e un alt aspect extrem de folos. Mai avem întrebări. Alina ne întreabă: sunteți de acord cu afirmația, dacă ești un coach bun, nu ai nevoie de experiența practică în domeniul în care oferi coaching? De exemplu, dacă nu știi să practici tenis, ai putea să ajungi un tenis coach? Mulțumesc. Aici intrăm într-un domeniu delicat, pentru că face parte din una dintre axiomele a coachingului. Adică că tu nu trebuie să știi nimic, ci să folosești experiența și competența clientului. Asta este absolut adevărată și este fundamental în coaching. De ce? Pentru că noi știm, suntem un popor, suntem ființe sfătuitoare. Toată lumea știe să dea sfaturi celorlalți. Pe de altă parte,
toată lumea știe perfect cât valorează sfatul. Adică chinezii spun că sfatul e acel lucru de care înțeleptul nu are nevoie și prostul nu ascultă. Deci, știți perfect că dați sfaturi și lumea nu vă ascultă. Așa, conceptul întreg de coaching este de a declanșa o conștientizare, nu de a da sfaturi. Eu cred că am înțeles imediat ideea de coaching pentru că mi se pare, compară foarte mult cu, de exemplu, dacă eu vreau să predau compoziție muzicală. Eu nu pot să înveț cum să compui muzica. Eu pot numai să ajut omul respectiv să găsească vocea lui. Deci nu are niciun sens să dau sfaturi, pentru că ar fi o influență. Aceste spuse, legile performanței sunt generale. Într-adevăr, eu nu știu să joc tenis. Totuși, dacă ar vine cineva care vrea să îmbunătățească jocul de tenis, sunt perfect în stare să-l ajut. Totuși, părerea mea că a fi complet ignoranți în domeniul respectiv este foarte riscat. Pentru că tu trebuie să dai un feedback clientului și în timp ce e absolut corect să nu dai tu niciun sfat, e datoria ta să îndrepti clientului în conștientizarea respectivă. Vedeți că, din nou, asta nu are legătură cu coaching. Asta e o tehnică inventată de Socrates care se numește maieutic. Adică, eu pornesc de la principiu că fiecare dintre noi are acest nucleu de cunoștințe și eu pot să-l declanșez. Eu sfătuiesc colegii care vor să dea coach la arte marțiale, la tenis, la pian, cel mai puțin să se documenteze un pic. Pentru că să mergi în întuneric, parerea mea, e posibil, dar e foarte riscant. Parerea mea. Mai avem? Ana, cum ai găsit acest echilibru? Din ce sursă? E cine a zis că m-am găsit echilibru? Sunt zăpăcit că nu se poate. Adică n-am găsit niciun echilibru. Sunt în neliniștea permanentă. Nu știu, n-am găsit niciun echilibru. Pentru că părerea mea este că echilibru găsești numai la cimitir. Adică viața este pasiune. Viața, cum spunea, era Zorba de Greek, adică zicatul ăla celebru, adică viața înseamnă necazuri, înseamnă probleme, înseamnă să te dai jos pantaloni, să te arunci în tot ce faci. Nu contează, numai la cimitir nu ai necazuri. Deci, life is trouble. Deci, a găsi echilibru înseamnă să ieși din joc. Deci, eu n-am găsit un echilibru și nici nu vreau, categoric. Cei care stau zen nu m-au plăcut niciodată. Viața e altceva, e afară. Poi, faci și seminar de inteligență emoțională. Dacă mi se plătesc, fac și asta. Adică, cu aroganța mea fantastică, am hotărât că pot să predau orice, numai să mi se dea o zi de avantaj. De la inginerie, la programare, adică dați-mi o zi de avantaj și fac cursul. Bună. Asta întrebarea asta naibii de bună. Ați zis că niciun obiectiv bazat pe frică nu o să meargă. Atunci obiectivul să fie bazat cu ce putem înlocui frica. Bună întrebare. Frica înseamnă ceva care există numai în mintea ta. Ce înseamnă frica? Pur și simplu să vizualizezi un rezultat care nu ți place și la care știi că nu poți să faci față. La un moment dat, dacă știi că poți să faci față, nu mai ai nevoie de nicio frică. Frica este extrem de importantă, pentru că dacă un om fără frică nu ar putea să facă nici 100 de metri pe stradă, că ar fi imediat calcat de mașini. La nivelul nostru, știm că universul nu e bazat pe frică, ci pe creație. Universul e creator. Noi suntem aici pentru a crea, pentru a adăuga valoare. Când obiectivul vostru creează valoare pentru voi și pentru ceilalți, ați dat lovitură. Și o să vedeți că o să ajungă tot restul. Vine succes, vin bani, vine popularitate, pentru că în momentul în care, într-adevăr, faceți ceva pentru să adăugați valoare. Adică să facem lumea un pic mai bună. La un moment dat,
eu nu știu care este sensul vieții. Suntem aici pentru perioada microscopică. Nu știm ce s-a întâmplat înainte, nu știm ce se va întâmpla după. Tot ce putem face este de a lăsa lumea un pic mai bună decât am găsit-o. Și în acest sens, cred că, cum zice o zicală care umblă prin net și mi place foarte mult, noi nu am moștenit pământul de la strămoșii, noi l-am împrumutat de la copiii noștri. Deci, ar trebui să-l dăm înapoi acest pământ un pic mai decent, nu să-l poluăm, să-l distrugem. Acum discuția devine un pic prea amplă. Dar cred că dacă fiecare dintre noi, în loc de a se baza pe frică, care oricum nu poate face nimic, conceptul de accident, poți să iei toate precauții din lume și peste 10 minute te calcă un tir, sau vine un cutremur, cum am spus înainte, sau te face infarct. Ce sens are frică? Siguranță nu există. Deci putem să exploatăm momentul în a face ceva creativ și de valoare. Asta e tot ce pot spune. Mai este, gata. Asta e exploatarea. Credeți că piața din România este pregătită pentru abordarea coachingului cadru Astra cu adevărat revoluționar, aș putea spune? Eu cred că România, și de asta poi sunt îndrăgostită de țara asta, are un potențial imens care le exploatează când o să termine cu supunerea asta față de restul lumii. Ok? Adică nu întâmplător cei mai buni programatori, multe chestii au fost buni și e un potențial imens. Vedeți că eu chiar poi mâine mă duc la o tabără de studenți. O să fie într-o insulă lunară, se numește tabăra Atlanticron. Sunt 500 de studenți din întreaga țară, unde eu mă duc ca instructor. Pentru sufletul meu, pentru că mi simt bine să văd niște tineri extrem de talentați, cu care se poate discuta, care chiar mi dau din nou încredere în omenire. Deci, da, dacă scăpăm de mentalitatea birocraților, dacă scăpăm de dinozauri, dacă scăpăm de blocaje, eu, desigur, am mult mai încredere că pot să pornesc de aici decât din alte țări, categoric. Dacă dau drumul din Statele Unite, este pentru un motiv simplu, că pentru a cuceri Asia, cum este intenția mea, dacă pornesc din România sau din Italia, nu mă bagă în seama nimeni. Asta e trist. Dar, de exemplu, eu sunt sigur că sistemul meu de coaching are mai multă șansă să se dezvolte aici decât, de exemplu, în Italia, unde lumea e complet închisă asta soarele lui. Deci nu am nicio problemă în sensul ăsta. Gata? Nu? Mai sunt? Monica, cum poate fi cineva în flow fără a fi în echilibru? Relația dintre sisteme se bazează pe echilibru. Aceasta este părerea mea. Comentez că este părerea ta. Adică, prin definiție, un lucru în echilibru este static. Adică, deci un sistem în flow nu este static. Deci, cred că conceptul de echilibru, din mii de motive, și de un punct de vedere practic, și de un punct de vedere metaforic, e prea supraevaluat, nu știu cum să spun, toată lumea vrea echilibru, dar echilibru, chiar la nivel practic, echilibru printre munca, viața socială, echilibru înseamnă mediocritate. Poți să fii extrem de echilibrat, perfect, este omul cel mai mediocru din lume. Nu mi se pare un avantaj. Geniul nu este echilibrat. Performerul nu este echilibrat. Renunți la ceva și dezvolți altă parte. E o alegere. Dacă vrei să fii un călugăr zen și să stai foarte echilibrat în colțul tău, este liber. Fiecare trebuie să găsească cale de a se energiza. Eu, sincer, nu mă simt deloc echilibrat, pentru că am atâta chestii de făcut, atâta chestii de spus, că nu are niciun sens. Echilibru când nu mai am nimic de spus. Asta e ideea. Mi se semnalizează că s-au terminat întrebări sau de fapt s-au închis întrebări, că vede că lumea mea exploatează. Cum am zis, folosiți cu plăcere acest sistem. Cine vrea coaching sau să afle mai multe despre oferta noastră, să completeze formularul, nu? Și
în curs de câteva zile sau poate deja mâine vă trimitem o ofertă. Vedem un moment, nu promit, dacă reușesc să pregătesc câteva notițe un pic mai aprofundate, cum ce v-am explicat. Dacă aveți timp și căutați pe net, găsiți o groază de material complet gratuit despre ce am spus și despre partea nouă. Sunt multe articole, multe oferte. Și, evident, în limita posibilului, dați-mi like la pagina. Prietenie să mi-o ceară numai cine chiar vrea să-mi fie prietene, pentru că nu pot să stau cu mii de prieteni pe care nu-i cunosc. Adică acum toată lumea e prieteni pe Facebook. E fantastic, partea asta cred că vi se întâmplă și voi. Eu din când în când mai umblu pe stradă, bună Bruno, suntem prieteni pe Facebook. Adică, da, pare bine, dar nu știu cine este. Țineți cont că în limita posibilă răspund la toate întrebările și la mail-uri. Țineți cont că nu prea sunt în țara, deci de multe ori chiar la telefon nu răspund. Bine, sper că v-am oferit ceva pe care puteți folosi. Pentru ce urmează, aveți formularul și contactul cu firma Stream Training cu care colaborez cu cea mai mare plăcere. O seară plăcută continuare tuturor. Oh, bravo. Tonic. Tonic. Ai pus? Ai pus? A, nu. Asta s-a oprit, nu s-a oprit? Dar nu știu să o opresc. Gata, poți să stai sus.